Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem judecata, steaua, 8 de bâte, o perioadă în care spui lucrurilor pe nume, dai dovadă de foarte mult curaj. Văd aici o noutate plăcută care a apărut în viața ta sau care urmează să apară. Ce mai văd aici pentru unii poate să reprezinte și o perioadă în care vă revedeți cu oameni dragi, e o perioadă în care vocea voastră capătă mai multă putere, capătă mai multă intensitate sau pur și simplu poate să fie și o perioadă în care tu crești, înflorești. Pentru unii poate să reprezinte aici și o perioadă în care te revezi cu oameni pe care nu i-ai mai întâlnit de foarte mult timp, dar ce mai văd eu aici este și un moment în care tu spui lucrurilor pe nume, nu poți să mai taci, acționezi, nu poți să mai accepti o anumită situație. Da? E o perioadă în care, uite, spui adevărul, acționezi. Pentru tine 3 de cupe. Pentru tine e o perioadă în care te bucuri de ceva anume. Văd aici o primă bucurie, o primă victorie, o mică petrecere. Poate să fie pentru unii și o întâlnire cu niște persoane dragi, o întâlnire în cadrul căreia te simți bine, te simți împlinit, mulțumit, liniștit. Pentru unii, în schimb, poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să te și distrezi, simți nevoia să te simți și bine, să trăiești momentul, să te bucuri de tot ceea ce ai. Hai să vedem 3 de cupe ce spune. Și avem așa, regele de bâte, spânzuratul și 10 de cupe. O legătură cu zodia pești, dar mai avem și o zodie de foc, berbec, leu săgetător. Posibil ca o persoană din casă și din familia ta să aibă o problemă, poate e vorba de un bărbat, cineva care are niște blocaje în felul de a vedea lumea. Mai poate să fie și o perioadă în care cineva din jurul tău are o problemă cu ideea de familie, cu ideea de casă. Pentru unii simt că sunteți într-o perioadă în care simțiți nevoia să faceți o pauză, simțiți nevoia să vă vedeți de sufletul vostru, simțiți nevoia să acționați. Mai vreau o carte. Roata destinului, temperanța, o legătură cu un săgetător. Mai avem aici și o altă zodie de, și o zodie fixă din ce văd eu. Taur, leu, scorpion, vărsător. Da, motanul s-a urcat pe scaun, pe spătar și normal că a căzut și s-a speriat și s-a enervat. Parcă așa e și aici, nu știu, parcă e cineva care nu vede realitatea așa cum e, da? Parcă e cineva care distorsionează realitatea, care nu prea înțelege ce îi se întâmplă. Pentru unii mai vede aici o perioadă norocoasă pentru voi. E o perioadă în care se produc anumite schimbări. Poate să fie și că un personaj din viața ta e blocat în acest moment în a acționa sau e ca și cum universul ăsta conspiră în așa fel încât să nu permită o apropiere mai mare. Pentru casa ta avem 9 de cupe. Deci în casa ta văd că e o perioadă în care te simți împlinit, mulțumit, liniștit, simți că ai tot ceea ce trebuie. Tot pentru casa ta văd aici o persoană sufletistă, e o persoană foarte sigură pe ea, poate să fie vorba și despre o persoană care ți aduce bucurie, împlinire, dar și un anumit eveniment care s-a întâmplat sau care se întâmplă în acest moment și ți aduce foarte mari emoții. Ia să vedem pentru casa ta. Avem așa, cavalerul de bâte, 8 de bâte. Nu, cavalerul de spade. Deci e o perioadă în care e ca și cum nu mai ai răbdare. Tai răul de la rădăcină, spui lucrurilor pe nume, acționezi așa cum simți. Poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe tine, pe sufletul tău. Patru de monede, deci tu ai aici o siguranță și foarte încrezător în forțele proprii sau știi foarte bine ce gândești, știi foarte bine ce îți dorești, știi foarte bine ce simți și atunci e posibil să nu accepti, da, alte idei de prin exterior. În curând,
Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. În curând văd aici o conexiune cu o persoană mai dură, mai rece, mai detașată. Este vorba despre o persoană cu sufletul deschis, dar o persoană care cumva nu acceptă anumite lucruri. E un personaj care e foarte rațional, e foarte sigur pe el. Regina de spade poate să reprezinte și o conexiune cu o instituție de stat, cu o persoană cu uniformă. Tot regina de spade, bineînțeles, poate să reprezinte și o persoană care e mai dură din fire. Avem așa, cavalerul de cupe, 3 de cupe. Poate e cineva aici care îți face o invitație, da, la o petrecere, la o întâlnire, cineva care vrea să se apropie de tine mai mult, cineva care îți dă o veste de dragoste sau o veste bună, însă văd aici cu regina de spade faptul că vei reacționa într-un mod foarte dur, da? Foarte dur. Pentru unii poate să însemne și că aveți ocazia să clarificați o situație neserioasă. E un personaj aici căruia îi place să se distreze în mod special, dar cam atât. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară în curând. Deci aici un personaj căruia îi place, da, să stea mai retras, mai retrasă. Poate să fie vorba și despre un eveniment foarte puternic care are loc. E un eveniment care ție personal îți aduce liniștea și pacea. Și e ca și cum se clarifică o situație încurcată. În viitor, 7 de bâte. Văd foarte mult curaj pe care îl ai în viitor. 7 de bâte poate să reprezinte și un moment în care îți dorești foarte mult să devii cunoscut, spui lucrurilor pe nume, știi foarte bine ce îți dorești. În tot 7 de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte aici și un personaj care se revoltă în viitor. 9 de spade, deci un personaj stresat, care se revoltă, cineva care își menține punctul de vedere. Trei de bâte, 9 de monede. Da? Poate să fie o primă bucurie, o primă victorie, o primă realizare. Ce văd eu aici? Ceva care îți dă mai multă forță. Uite, avem împăratul. Poate e vorba de acest bărbat care are un rol important. Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia Berbec. Poate pentru unii, știu eu, să fie vorba despre un personaj mai dur, dar în același timp să fie vorba despre șase de monede. Da? Deci bani pe care îi poți primi sau o discuție pe care o ai cu o persoană care pleacă de la bani. Dar ce văd eu aici că e cu victorie în final. Ce nu știi tu, 6 de cupe, o conexiune cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Ce nu știi tu aici este vorba despre o relație foarte apropiată pe care o poți avea, fie cu un suflet pereche, fie cu cineva din trecutul tău. 6 de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și o persoană din trecutul tău care ar vrea să revină. Poate să fie și asta. Hai să vedem 6 de cupe. Ce nu știi tu? 7 de bâte, 8 de monede. O persoană care e gata să lucreze, cineva care e gata să acționeze, cineva care e gata să se concentreze pe ceva anume. Nouă de cupe, uite, e o persoană foarte împlinită, foarte mulțumită. Și avem regele de monede, nebunul. Poate cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine, cineva care își dorește să te cunoască mai bine. Regina de cupe, cavalerul de bâte. Ce nu știi tu, da? O conexiune văd aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este o femeie foarte sufletistă, dar în același timp o persoană care îi place să trăiască din plin.
Poate să fie vorba și despre o femeie, să zic așa, care e foarte pasională din fire. Poate e o persoană care se simte foarte împlinită, foarte mulțumită. Și avem un cavaler de monede, deci uite, parcă e cineva care vine către tine cu o dovadă, cu o monedă, cu o veste legată de bani, cu o veste bună. Ceva care ți oferă încredere. Ce nu știi tu, avem gânditorul și minciunile. Ei, cineva totuși se gândește aici la niște minciuni. Fie minciuni pe care le ascunde, fie pentru unii are legătură cu niște gânduri ale cuiva, cum că tu ai fi fals sau falsă, sau cineva din jurul tău e fals sau falsă. Ce nu știi tu? Uf. Avem așa, gelozie și pierdere. Cineva care a aflat ceva și atunci pierde, renunță. Avem câinele, da? Deci e vorba de un prieten sincer sau o persoană fidelă, dar parcă e cineva care își face tot felul de gânduri. Cum că tu vei afla ceva sau cineva își face tot felul de gânduri, cum că tu vorbe. Deci niște vorbe. Cineva care discută poate pe la spatele tău. Pe neașteptate, Marea Preoteasă. Hopa! Pe neașteptate o persoană tăcută, da? Cineva care tace. Poate de asemenea pe neașteptate să fie vorba și despre niște secrete pe care le afli, niște informații care ajung la urechile tale și care sunt extrem de benefice. Ia să vedem noi ce afli tu aici cu Marea Preoteasă. Pentru alții văd aici o conexiune cu o persoană foarte sigură pe ea. E o persoană care știe multe, dar spune puține. Avem 10 de monede, 7 de monede pe neașteptate. O veste care ține de o sumă de bani, care ține de o casă, care ține de ideea de familie. Și avem așa, pajul de spade, 7 de spade. Pe neașteptate cineva, nu știu, e curios sau curioasă în legătură cu tine, în legătură cu cineva, în legătură cu relația voastră. Cineva vrea să știe totul. Pajul de monede. O persoană aici, nu știu, care studiază, care analizează. Poate să fie și o vestă pe care o primești de la o persoană mai tânără. Patru de spade. Deci poate e ceva legat de un moment de odihnă, de o pauză, de vacanță. Hai să vedem, pe neașteptate. Pe neașteptate un bărbat care stă la pândă. Avem bărbatul, inamicul și dorința. Deci, nu știu, niște secrete din trecut care ies la suprafață. Da? E cineva căruia îi pare rău pentru ceva ce a făcut. Eu asta văd aici. Parcă e cineva care a înșelat, a mințit, ceva a făcut omul ăsta și și cum îi pare rău după ceva anume. Și avem tristețe. Da? E o persoană tristă. Speranță și căsătorie. Și parcă e cineva care totuși are o speranță aici, cum că ar putea să aibă o relație serioasă, cum că ar putea poate să se împace cu tine. Ce o să te mire în toată povestea asta e regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce o să te mire, uite, are legătură și cu o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea din punct de vedere financiar. Poate să fie vorba despre un personaj pe care te poți baza, dar poate să fie vorba și despre un personaj care lucrează cu lucruri, care lucrează într-un domeniu pământean, da, material.
nu știu, lucrează fizic, da? Sau o persoană care are bani, poate să fie și o persoană care, nu știu, are legătură în special poate și cu sănătatea, da? E ceva legat de planul material, de planul concret. Dar mai simt aici și un personaj foarte solid, deci cineva care se poziționează într-un mare fel. Ce o să te mire? Avem soarele și 8 de spade, deci poate să fie și o persoană ușor orgolioasă aici. Sau cineva care are probleme cu un șef, sau cineva care are ca un fel de obsesie în legătură cu ideea de copil. Pajul de bâte, asul de monede, 4 de bâte. O conexiune aici cu ideea de noi începuturi. Deci e cineva aici care o să te surprindă cu faptul că își dorește din tot sufletul un nou început. Își dorește din tot sufletul o nouă etapă. Poate să fie și o persoană nouă care e pe undeva prin jurul tău. Pentru că, uite, e cineva căruia îi pare foarte rău pentru ceva ce a făcut. Ce o să te mire? Un ghinion, deci o problemă pe care cineva o are. O problemă cu actele, cu un ghinion pe care cineva îl are. Avem văduva și surpriza. Și poate să fie și o situație din trecut care se reia sau cineva care vine către tine prin intermediul locului de muncă. Poate să fie și asta. Femeia și casa. Deci e ceva legat de o femeie, de o casă, o surpriză pe care o ai, un secret pe care îl afli. Hai să mai vedem încă o carte. Ce o să te mire? Uite, avem cuforul cu bani, da, și decizia. Deci e ceva legat de o sumă de bani sau e vorba de o hotărâre a cuiva. Un personaj aici foarte sigur pe el. Hai să vedem ce zice acest oracol. Atenție! Un bărbat matur, un bărbat asumat și avem o întâlnire, o cină romantică. Distracție, a se distra, pasiune și chimie. Surpriza, uite, poate să vină și de la acest personaj căruia îi place foarte mult să se distreze, îi place foarte mult să se simtă bine. Mai vreau o carte. O regină a întâlnirilor. Abundență, oportunități și avem o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare. Surpriza are legătură cu o propunere în dragoste pe care o primești de la o persoană dragă sau o propunere pe care o primești de la cineva de prin jurul tău. Poate e un personaj care revine în viața ta. Dar ce mai văd eu aici? Avem casă, proprietate, călătorie îndepărtată, distanță. Poate să fie și o călătorie îndepărtată pe care cineva ți-o propune. Bârfe, discuții, familie, grup, copil, inocență. Deci poate niște vești pe care le primești de la familia ta sau vești legate de o persoană nouă în familie sau de o persoană mai copilăroasă din fire. De ce văd eu aici? Uite, avem un bărbat cu părul șaten, cu părul mai deschis la culoare, care vine cumva cu dragoste sinceră către tine sau vine cu intenții sincere. Mai poate să fie vorba despre o persoană care pur și simplu este foarte sufletistă din fire. Luăm un ultim mesaj din acest oracol. Iar a ieșit ideea de justiție, da? Deci, dreptate, documente, dreptate divină, ceva ce semnezi. Și avem transformare, dorință, atracție. Deci cineva care își dorește foarte mult ceva anume, încât e gata să transforme, nu știu, stilul său de viață, modul său de a vedea lucrurile. Mai vreau un mesaj, iar s-a întors rapid.
Avem sarcină și sănătate. Deci pentru unii poate să fie vorba și despre un proiect valoros sau despre o persoană undeva suspusă. Este vorba despre o persoană respectată, o persoană care e undeva la nivel înalt. Noutăți, mesaje. Soție, angajament. Deci poate unii auziți de un cuplu nou care se formează. Da? Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.